Bună ziua! Astăzi veți învăța cum putem adăuga formule în Google Sheets. Pentru a adăuga o formulă, selectăm celula în care vrem să o scriem. Tastăm semnul egal. Selectăm celula sau scriem adresa ei. Folosim operatorul necesar. Apoi selectăm următoarea celulă. Ca operatori, pentru adunare se folosește plus, pentru diferență operatorul este minus. Pentru mulțire operatorul este steluță. Iar pentru împărțire, operatorul este slash. Atunci când copiem o formulă dintr-o celulă în alte celule, se observă că aceste formule vor avea adrese relative. De exemplu, în celula J9 am scris o formulă care calculează suma dintre celula G9 și H9. Când am copiat această formulă în celula J10, aceasta s-a schimbat și a calculat suma dintre celulele G10 și H10. Dacă dorim adresa unei celule să rămână neschimbată, atunci, în loc de adresă relativă, va trebui să folosim adresă absolută. De exemplu, vom pune adresă absolută pentru celula G9. Se observă că atunci când vom copia această formulă în alte celule, această adresă va rămâne la fel. O altă modalitate de a adăuga formule este folosind funcții predefinite. Pentru aceasta, de la meniul Inserare, alegem opțiunea Funcție, apoi alegem funcția dorită și argumentele funcției. Altă variantă este să tastăm semnul egal, numele funcției, paranteze rotunde, apoi între paranteze, să scriem argumentele funcției. Vom exemplifica câteva dintre cele mai uzuale funcții. Funcția pentru sumă se numește sum și poate avea unul sau mai multe argumente. În cele ce urmează, o vom folosi pentru a calcula suma grupului de celule E8, E17. Pentru medie se folosește funcția average. O vom folosi pentru a calcula media aritmetică a grupului de celule E8, E17. Pentru maximum vom folosi funcția max. O vom folosi pentru a calcula cel mai mare punctaj din grupul de celule E8, E17. Pentru minimum, se va folosi funcția min. O vom folosi pentru a calcula cel mai mic punctaj din grupul de celule E8, E17. Funcția if are 3 argumente, expresie logică, valoare pentru adevărat, valoare pentru fals. O vom folosi
pentru a verifica dacă punctajul este mai mare de 90. Dacă da, vom afișa valoarea da, altfel vom afișa valoarea nu. Să calculăm punctajul maxim pentru categoria 1 a concursului. Vom calcula următoarele două punctaje maxime, apoi în coloana F vom scrie în dreptul fiecărui elev care a premii cele trei premii, premiul 1, premiul 2 și premiul 3. Pentru al doilea și al treilea punctaj maxim vom folosi funcția MaxIf, care calculează valoarea maximă dintre celulele specificate după un anumit criteriu. Funcția MaxIf va avea trei argumente. Primul argument va fi zona efectivă de celule pentru care se calculează maximum. Al doilea va fi setul de celule de evaluat folosind criteriul. Al treilea va fi chiar criteriul. Felicitări! Astăzi ați învățat cum puteți adăuga formule în Google Sheets.